Tesla a fost una dintre primele, dacă nu cumva chiar prima, care a dat trendul ăsta cu aplicația. În loc de o cheie fizică sau o cartelă, să folosești telefonul ca și cheie. Bineînțeles că poți folosi și cartela în continuare, dar nu cred că o folosește nimeni, ca și deținător de Tesla mă refer. Și aplicația este destul de complexă și foarte utilă și are destul de multe funcții care te pot ajuta, dar este o funcție despre care nu prea s-a vorbit și te poate salva dintr-unele situații și vă voi spune despre ea. În mare parte, ce poți face cu aplicația Tesla? În partea de sus ai niște scurtături, 4. Când nu instalezi 4 sunt, eu am 5 și este destul de greu de pus a 5-a, dar vei reuși. Adică la un moment dat am crezut că la mine nu o să meargă. În momentul în care ții apăsat mult pe una dintre ele, îți apare un meniu cu toate scurtăturile pe care le poți pune acolo și în momentul ăla poți trage una dintre ele și o înlocuiești acolo sus. Da? De exemplu, acum am tras centrile sus și a coborât claxonul, dar nu voi lăsa centrile, că nu mă interesează atât de mult, voi lăsa claxonul. Ok, asta este una dintre ele. Și apoi mai ai controls și aici deschizi, închizi mașina și foarte important, poți vedea presiunea în anvelope, nu trebuie să fii imers, mașina poate să fie parcată, poți să fii, de exemplu, în America și mașina în România. Foarte important de asemenea este climatizarea, fiindcă tu poți porni clima înainte să ajungi la mașină și ăsta este un lucru foarte util. Și ai diverse lucruri, îți arată locația, charging. În schimb, o funcție care este foarte importantă și pe mine m-a scutit de un timp de niște nervi și de niște probleme, este funcția asta Start, pe care toate mașinile Tesla au, dar puțin știu despre ce e vorba. Adică toți știu despre fart ce face, dar Start nu știe multă lume. Și cu funcția asta Start ce poți face? Poți debloca mașina când ai apăsat Start, timp de 2 minute mașina este disponibilă. Și pornește, este activ acum, da? Și durează doar 2 minute. În momentul în care tu ai apăsat Start, îi dai acces cuiva să se urce în mașină și să plece cu ea. Și o să spuneți, da, dar ce mai are șmecherie, fiindcă tu poți să-i trimiți invitație din telefon și în momentul ăla el are acces la mașină și poate pleca cu ea. Da. Sau o poți descuia și să ai cartela în mașină. Da, și asta este adevărat. În schimb, în situația în care nu ai cartela în mașină, nu te ajută prea mult treaba asta. Iar dacă vrei să-i dai invite, este un proces destul de lung. Da, este un proces sigur, dar vă dau un caz concret pe care l-am pățit eu în toamnă, când a fost Raliul Iașului, un mare eveniment la noi în oraș. Am colaborat, să zic, cu un echipaj, cu echipajul 80, niște persoane foarte dragi mie, participă la raliu. Și într-una din zile, nu mai știu, cred că în a doua zi, chiar era proba de Cioca-Boca, m-am dus, eram cu Tesla. M-am dus la palat unde este parcul, unde se țin mașinile. La noi în Iași avem o mare problemă cu parcarea. Singura variantă era să o parchez în suteran la Palas, unde este 10 lei ora. Știam că stau vreo 8 ore, deci nu mi era chiar comod. Și am întrebat pe domnii care organizau acolo la Raliul Iașului cu parcarea. Mi-a spus că colaborez cu echipajul 80 și trebuie să-i ajut cu ceva, dacă pot să parchez undeva. Și mi-a spus, nicio problemă, parcați aici. Le-am spus că voi sta destul de mult, poate chiar până pe seară. Mi-a spus că nu este nicio problemă. Ok, am luat o mașină de la echipaj, un Mitsubishi L200, mă rog, și m-am dus să le alimentez cu benzină, fiindcă la mașinile de raliu merge doar cu benzină de 100 și asta o găsești doar la OMV 100 Max Motion, parcă se numește. Și m-am dus și la Cioca-Boca pentru a trage niște cadre acolo, ba cu drona, ba cu camera de filmat. În momentul când am ajuns la Cioca-Boca și este undeva la 40 de kilometri de Iași, tocmai trecusem cu mașina printr-un râu secat, mașina aia permite foarte multe, m-a sunat un număr, eu am numărul mereu lăsat în mașină dacă fac tot felul de situații de astea, adică dacă mă aflu în situații de astea, las numărul lăsat în geam. Și mi-a spus că să vin imediat să mut mașina, fiindcă încurcă foarte mult acolo. Mi-a explicat, domnule, n-am parcat de bună voie acolo, n-am intrat pe ascuns, mi s-a spus să parchez acolo. Zic, ok, trebuie imediat să vin să o iau. Mi-am dat seama că nu am cum să vin să o iau.
Fiindcă nu aveam cum, ei vreau în 5 minute, eu făceam măcar o oră până acolo, pe puțin. Și plus când dădeai și planurile peste capul filmatul. Și atunci mi-am dat seama că pot să dau invite mecanicului de acolo, pe care îl cunoșteam. Nu îl cunoșteam foarte bine. Și mi-am dat seama că îi pot descuia mașina și aveam cartela în torpedou. Doar că în torpedou aveam niște bunuri de care nu aș fi vrut să afle domnul. Mai precis aveam niște bani. Și atunci mi-am dat seama de aplicația asta, de funcția asta de start. Și am deblocat mașina și a putut să o mute 10 metri mai încolo. Deci pe mine chiar m-a scutit de un calvar, de o rușine, de un drum inutil, de pierdere, de a încurca lumea, că foarte urât mi este lucrul ăsta, să încurci pe cineva. Doar asta trebuie să faci. Apeși pe funcția aia de start, mașina se descuie și se poate porni. Că dacă doar o descui din butonul de descuiere sau open, mașina doar se descuie, dar nu poate pleca cu ea, o să ceară cartelă pentru a pleca. De asemenea, din aplicație se pot comanda diverse direct de pe site-ul celor de la Tesla, dacă vrei accesorii originale, tot din aplicație. Îți faci și programare la service dacă ai probleme. Este foarte prietenoasă aplicația cu utilizatorul. În schimb, mare grijă cu aplicația, dacă aplicația trebuie să ruleze mereu în background. Dacă tu ai închis aplicația și pleci de la mașină, mașina nu se va încuia. Va rămâne descuiată. În schimb, de fiecare dată când închizi aplicația, îți vine o notificare, un pop-up și te anunță că ai închis aplicația și experiența cu Tesla nu mai este chiar așa plăcută. De asemenea, mașina se poate folosi și cu Apple Watch. Doar că nici aici nu funcționează foarte bine. Dacă tu nu ai folosit aplicația mult timp, cred că intră în stand-by aplicația pe ceas și tot la fel nu se descuie. Sunt momente când funcționează, momente când nu funcționează. Dar am observat că de multe ori mă duc la mașină în garaj, am telefonul în casă, ceasul la mereu la mână. Trag de mâneri și nu se descuie. Și atunci deschid aplicația din ceas și imediat se descuie mașina. Da, cam asta am avut de spus despre aplicația Tesla și funcția asta Start, care este o funcție foarte importantă și nu prea am găsit subiecte despre ea. Pur și simplu am făcut eu un research înainte să-mi iau mașina, că așa mi-a plăcut, să caut pe tot YouTube-ul, pe tot internetul, pe toate site-urile de specialitate. Da, dragilor, cam asta este aplicația mobilă la Tesla. Drumuri bune să aveți și o zi frumoasă!